Sunt foarte, foarte fericită pentru că azi o să-mi pun aparat dentar. Deci acum noi o să plecăm după Scarlett și o să o ducem la dentist să își pună un aparat. O învoim pe Scarlett de la școală astăzi. Ea de obicei are ore până la ora 3, dar programarea este la 12:45, așa că trebuie să o luăm puțin mai devreme. Mergem să o luăm și direcția ortodont. Hei! Ce faci, puiuțule? Bine, Ziua cea mare. am așteptat ziua asta de când? Eu nici nu știam că Scarlett o să-și pună astăzi aparat, vă zic sincer, dar dacă ar fi fost, să știu, mie mi-ar fi plăcut să merg să o văd și pe ea cum își pune aparat, să ne reamintesc, dar am fost la școală și oricum nu cred că putem să mă duc. Education first. Wow! Bună ziua! Asta cred că este cea mai faină atracție aici în cabine. Copiii vor neapărat să-și pună plasticele astea pe picioare. Pascale, te emoții? Da? Ești fericită? Bine, puiule. Eu am nevoie de aparat dentar pentru că dinții mei sunt destul de strâmbi. Am venit cu alți dinți strâmbi să iasă perfect. Acum sunt sigură că Scarlett a avut emoții foarte mari și știu că și eu am avut emoții și știu și cum am simțit după aia. Am zis că arăt foarte rău, așa am crezut. După aia urma să văd că nu era așa de rău, dar nu. Puteți să intrați, vă rog frumos, acolo în față. Deci nu pot să cred că după câți ani? 3 ani, cred că suntem din nou în același cabinet. Este chiar fain să îți alegi culoarea. Vreau alb mov, alb mov, verde alb, verde alb, verde alb. Deja ți alegi culorile? Da. Hey! Știi, parcă suntem la surprize. Ăștia care sunt mai mici nu știu. Așteptăm să vedem, oare vine, nu vine, doamna doctor. Salut, salut! Bună din nou! Scarlett. Bine. Ai venit cu susținător? Mi-am venit să-l obișnuim și pe Amza, pentru că lui se mișcă acum un dințișor și... Doi, mă scuzați, 2 se mișcă. Ok, să povestim un pic cum a ajuns Scarlett la etapa aceasta de aparat fix, de bracket. În prima etapă, vedem pacienții la o consultație, unde le pun diagnosticul și le stabilesc planul de tratament. Și, practic, în urma investigațiilor pe care le fac, urmează etapa de montare a aparatului, urmând ca pacientul să vină periodic la controale care urmăresc planul de tratament pe care l-am stabilit de la început. N-am nicio problemă cu a pune aparat dentar, pentru că chiar vreau să pun aparat dentar. Mi se pare, adică, să rămân așa cu ei, adică toată viața, nu mulțumesc. Adică mai bine port un aparat dentar care și arată bine. Ok, o să-ți fac un periaj întâi, Dar de ce, mama? Pentru ce periajul? ca să lipesc aparatul pe dinții curați. Ce curios e Amza. Deci mi-aduc aminte prima dată acum 3 ani când am venit cu Scarlett ca să-i se pună disjuntorul, acel lărgitor de maxilar. Era foarte îngustă aici în maxilar și a trebuit lățită ca ulterior când îi cresc dinții, adică acum, să poată să-i încapă toți în gură, cum ar veni. Eu prima dată am avut aparat de dentar pe cerul gurii pentru că gura mea era mai mică și dinții nu puteau să crească drept. Și mine l-a făcut mai mare și acum îmi pun aparat dentar. Pentru ce sunt bezelele ăia? Bezele? Nimeni nu le-a mai zis vreodată așa frumos. Sunt niște rulouri pe care le punem aici să nu intre saliva. Trebuie să fie totul curat și uscat când lipim aparatul. Acum pregătim dinții ca să lipim aparatul. Da, mă bucur foarte, foarte tare pentru ea, că știu cât de fain a fost pentru mine și știu că este o chestie care chiar merită să investești în ea. Și sunt foarte happy că am avut. Îi rup molarii de 12 ani, încă nu sunt complete rupți, nu o să-i prindem astăzi. Dar Scarlett. că ea n-are încă, are 12 ani. Face 12 ani chiar săptămâna asta. Săptămâna asta faci 12 ani. Bine. 2 zile? Deci e cadou de ziua ta aparatul. O să vă arăt un pic de ziua ei la petrecere, o să mâncăm supă cremă.
În următoarele zile o să simți un pic presiune pe dinți, da? Poate fi ușoară presiune, poate fi un pic mai mare, depinde de la pacient la pacient. Partea care nu ne convine la toată lumea este că e un pic dureros, dar va suferă la frumusețe. Scarlett, stay strong, crede-mă că merită. Și dacă acum zilele astea o să experimentezi durere și la orice o să mănânci o să te doară, mai ales sandwich, nu mâncă sandwich. O să fie bine și o să merite. Hamza, după cum știți, este un mare biciclist, iar de anul acesta, începând de ziua lui, o să fie și motociclist. Exact. Da, o să primească o motocicletă electrică de ziua lui. Este promisă de anul trecut, a fost un băiat foarte bun cu minte, este și pasionat de motor, bineînțeles că de-aia o primește. El este foarte așa incisiv când vine vorba de bicicletă, de motor, de tot. Și atunci, da, merită să îi luăm o motocicletă mică pentru el. Eu nu am avut aparat dentar. Eu am avut și a fost una dintre cele mai bune decizii din viața mea. Și îmi pare rău că nu am avut dinții drepți la nunta mea. Da, ai avut, știu că erai mult cu, așa cumva, te simțeai, știi că aveai un colț aici sus. Da, aveam un caniu ridicat, tot doamna doctor Păunescu mi-a pus și mi-a aparat și mi-a făcut cel mai frumos zâmbet pe care aș fi putut să am. Eu am avut binecuvântarea să am dinții drepți aici în față, doar că în spate măselele sunt cumva, nu calcă dinții perfect, mușcătură. Da, dar în față arată ok. Se simte. Încă nu ți-am pus arcul, ți-am pus doar aparatul. Hai să-ți alegi culorile. Wow, ce paletă de culori aici! Să îndoi arcul în spate, să nu te jeneze. Oricum o să fie câteva zile așa de acomodare cu aparatul, în care o să simți tensiuni pe dinți, posibil și jenă. Ok, Scarlett, perfect. Gata? Gata! Super rapid! Nu știu cât să zic, a fost 10 minute? Vreo 20. 20 de minute? Mi s-a părut nouă că a trecut mai repede. Da, la jos când? De obicei pun cam după 2-3 ședințe partea de jos. Ca să se obișnuiască pacientul, începem să lucrăm pe partea de sus și după aceea punem și partea de jos. Bine? Arată super, mami, super și imaginează-ți rezultatul de la final. În medie, tratamentele durează cam 2 ani de zile. Sunt tratamente pe care le terminăm într-un an jumătate, sunt tratamente care durează și 3 ani, însă undeva cam 2 ani e o medie. La tine undeva între un an jumate și 2 o să fie. Ce vreau să amplific, să zic așa, e faptul că tratamentul ortodontic nu înseamnă doar alinierea dinților, ci și să ajungem la o mușcătură corectă și asta durează mai mult. După 3-4 luni o să vezi că dinții s-au aliniat în mare parte, însă asta nu înseamnă că tratamentul s-a finalizat. Durează cel puțin un an jumătate să ajungem la o mușcătură funcțională. Și de asta e important să punem și aparatul de jos, unde jos nu sunt dinții atât de înghesuiți, însă e important să coordonăm arcada de sus cu cea de jos, ca la final să muști corect. Da? Deci să fie un tratament nu doar estetic, ci și funcțional. Credeți-mă că nu mai știu cât l-am ținut, dar cred că l-am ținut între jumătate de an și un an, nu mai mult. Deci foarte puțin a fost pentru mine. Ce periuță ai tu, electrică sau manuală? Da, pe ambele. Ambele, ok. Din punctul meu de vedere, importantă e tehnica periajului, mai puțin tipul periuței, da? Deci poți să te periezi ori cu electrică, ori cu manuală, cu ce simți tu că reușești să-ți faci mai bine periajul. Da. Cu cea manuală, o ții circular pe brecheți, da? Brecheții sunt lipiți pe dinte, nu se dezlipesc ușor, nu se dezlipesc la periaj, se dezlipesc doar dacă muști din ceva tare, da? Deci o ții circular pe brechet și în jurul brechetului, după care ții periuța oblic la 45 de grade deasupra și sub brecheți, da? Da. O să mai dăm o periuță interdentară pentru zonele mai retentive, găsiți în comerț așa ceva. Nu o forțezi între dinți, că nu ai spațiu, ci între brechet și dinte, unde simți că nu reușești să cureți cu periuța obișnuită, te poți ajuta și cu așa ceva. O să vreau zilele astea să mănânci un pic mai moale, până te obișnuiești cu aparatul, după aceea poți să mănânci aproximativ normal, doar să eviți alimente foarte tari, să muști din alimente foarte tari, gen nuci, alune, popcorn, fructe cu sâmburi, da? Atenție mare! Țin minte că mie nu-mi păsa. Adică nu-mi păsa, de exemplu, vă zic o chestie care sper să n-audă asta doamna
Păunescu, deci chiar sper. Eu mâncam gheață, goală, așa gheață, pur și simplu, am și mușcam gheață. Și da, mi s-a rupt brechetul. Și aia e, acum după aia m-am dus, m-am simțit puțin prost când eram acolo și am zis că, acum doamna asta trebuie să muncească că mâncam eu gheață. Da, copil de 11-12 ani cât aveam. Da, i-am spus care să aibă grijă, să nu facă cum am făcut eu. Cred că mi l-am rupt de vreo 3 ori și odată mi s-a băgat sârma în spatele gurii, acolo foarte tare adânc. Și a trebuit tata să mi-o taie și a fost oribil. Să vedem cum să facem cu această urgență. Nu știm, sunăm la medic să vedem. Mama, uite, nu putem să ne întâlnim din cauza coronavirus. Da. Cum arată? Cum arată? Asta a fost bucățica. Dar am trecut peste fazele astea și acum știu cât de mult am meritat și cât de fain e să ai dinți drepți și să ai, în primul rând, o mușcătură corectă. Dacă te jenează ceva, e posibil la început să-i simți un pic proeminent, să-ți facă vreo rană pe buze sau pe obraj, mai ales cum sunt caninii mai în afară, da? O să-ți dau ceara asta, rupi un pic din ea, faci așa ca o biluță de ceară și o pui pe brechet, unde simți că te jenează, te agață, e deranjant, îmbraci brechetul în ceară, o tot schimbi până când îți trece rana și ușor, ușor se obișnuiește mucoasa cu brecheții și nu o să-i mai simți așa proeminenți. Așa simți până te obișnuiești. Durează 2-3 zile, maxim o săptămână până te acomodezi cu brecheții. Bine? Da. Bine, Puiule. Prima dată pentru mine a fost așa un șoc pentru că era foarte diferit și cum simțeam, de fiecare dată îmi dădeam cu limba așa peste dinți și se simțea foarte ciudat și inconfortabil. Ce simți tu astăzi, Scarlett, că ai primit aparatul? Cum te simți? Fericită. Ești fericită. Să știi că nu întotdeauna copiii au gândit astfel. De multe ori, cel puțin când eram eu mică, eu nu mi-am dorit aparat dentar pentru că era o preconcepție, era și un film, Betty cea urâtă, o știi? Nu, era un film, tu ți-amintești? Care cumva stigmatiza persoanele care purtau aparat, însă lucrurile s-au schimbat enorm în zilele noastre. Copiii când vin la consultație mă întreabă direct când punem aparat, când putem să începem, punem astăzi aparatul? Serios, sunt mulți copii care mă întreabă asta. La fel și Scarlett. Ce părere ai despre copiii care au dinții drepți și fac bullying copiilor care au aparat dentar? Față că copiii care o să aibă aparat dentar, ei o să aibă dinții drepți și ei după. Și de ce să faci? Pentru că e super fain să ai aparat dentar și nu e nicio rușine. Bravo. Dacă face bullying, înseamnă că e gelos că ai aparat dentar. Și chiar dacă nu ai aparat dentar și nu ai nevoie, e foarte fain. Și ceilalți care au nevoie să nu vă fie nicio frică și nicio rușine că o să vă puneți aparat. Mă bucur foarte tare că nu-i se pare că arată urât și că îi place. Deci mă bucur foarte, foarte mult asta, să nu fie insecure despre cum arată cu aparat dentar și că îi place și se bucură. Și știu că merită și când o să și-l dea jos. Ce-mi place. Hai acasă. Haide. Mulțumim tare mult. A fost foarte ușor și cu un rezultat mare. Mulțumim. Cu drag, ne vedem la contact. Mulțumim foarte mult. La revedere. Sunt acum la școală pentru că noi trebuie să o luăm pe Melissa și sunt colegii mei. Și vreau să-i arăt cum arată dentar. Deci colegile ei sunt foarte hype și așa și mă gândesc că au fost gen Scarlett, nu știu ce. I wanna see! Scarlett, show me your braces. Scarlett. Looks pretty. What do you think about Scarlett? I like it. They're amazing. What do you think, girls? I love them. They're I love them. Yeah? Nu mai faci așa. Nu mai faci așa. Eu am rămas foarte șocată când am văzut-o, deci am rămas așa și mă uitam la el, eram, stai puțin, Scarlett, stai puțin, ce ți-ai făcut? Și după aia era foarte chill, mi-am pus aparat, nu știai. A fost un șoc plăcut, pentru că chiar mi se pare că este bine. Îți mulțumim că te-ai dat până la final. Acesta a fost aparatul meu dentar. Pa! Bye! Bye!